și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi, după cum cred că ați văzut în titlu, facem un Q&A, deci haideți să vedem, pentru că sunt foarte nerăbdătoare să vă răspund la întrebări. Ok. Să începem cu prima întrebare. Cea mai pusă... Ok. Cea mai repetată întrebare de voi a fost: de ce te-ai apucat de vlog? Păi, foarte simplu. M-am apucat de vlog pentru că de când eram mică, nu știu, vorbeam cu camera, Doamne, îmi plăcea atât de mult să fac poze. Eram, Doamne, deci filmam, Doamne, deci de când eram micuță. Și încă am acele filmări pe laptop și, da. Stați că mi se pare că se uite cineva la mine. De când eram micuță îmi doream să fac vloguri și, nu știu, cu perioada asta... Stați. Cu perioada asta, nu știu, am filmat și am decis să postez. Nu am avut efectiv nici un motiv anume. Eu sunt de obicei o persoană foarte aeriană. Nu mă gândesc cu nu știu cât timp, bă, fac aia și după aia pun. Am făcut un videoclip, am vrut să-l postez pe YouTube, l-am postat. Altă întrebare. Ai o pasiune pentru a face prăjituri? Încă o întrebare foarte mult pusă de voi. Da, am o pasiune foarte mare pentru a face nu neapărat prăjituri, ci mâncare. Și da, îmi place foarte mult să gătesc și mai ales fac prăjituri. Ai frați sau surori? Da, am 2 frați. Ai animale de companie? Foarte multe. Doamne, deci iubesc atât de mult animalele. Deci, Doamne, deci le iubesc pe toate, efectiv pe toate. Am 2 pisici, cred că am vreo 6 câini, am iepuri, am pești, am chiar foarte multe. Părul tău e foarte frumos. Cum îl ții așa de frumos? Mulțumesc, ești foarte drăguță. Nu folosesc ceva în mod special, decât înainte să mă spăl cu o oră, mă dau cu ori ulei de cocos, ori ulei de ricin, depinde cât de uscat e părul meu, și folosesc un șampon de la Clorane și masca de păr de la Sabon pe care o iubesc, cu Green Rose. Trandafiri verzi, așa. Nu știu, are un miros atât de drăguț. Ok. Altă întrebare. În ce clasă ești? Sunt în clasa 6-a. Ce îți plac mai mult? Pisicile sau câinii? Pisicile. Îmi plac foarte mult pisicile. Care e aroma ta de înghețată preferată? Cred că aroma mea de înghețată preferată este crema catalana. Nu știu chiar cum se pronunță. Eu pronunț crema catalan și da, e aroma aia de la Emilia. Dacă nu știi, e un desert care este format din cremă de zahăr ars și budincă de vanilie. Altă întrebare. Ce alegi, mare sau munte? Îmi place foarte mult la munte. Îmi place să mă plimb cu bicicleta pe munte, nu știu, îmi place aerul de munte. Îmi place să fac drumeții. Numai că o să aleg mare, pentru că îmi place la fel de mult briza mării. De fapt, mai mult briza mării, nu știu. Îmi place foarte mult la mare. Ok. Căpșuni sau cireșe? Îmi plac și căpșunile, dar și cireșele. Căpșuni, cireșe, nu pot să mă decid, îmi plac ambele la fel de mult. Ok, încă o întrebare de genul mango sau ananas? Mango, doar să fie foarte copt, ăla necopt nu-mi place, dar o să aleg mango. Altă întrebare. Care este părerea ta despre COVID-19 sau coronavirus? Înainte nu o tratam cu atât de multă seriozitate, dar după, nu știu, am văzut că atât de mulți oameni
s-au investat și săracii sunt în spitale și se chinuie ca să trăiască. Vă rog frumos, nu știu, să aveți foarte mare grijă de bunicii voștri pentru că ei sunt cei mai predispuși la această gripă, la acest virus și nu mai stați în contact cu ei. Știu că vă este foarte greu și mie mi este foarte greu, dar da, și grijă de voi și de cei în vârstă. Ok. Care este materia ta preferată? Materia mea preferată este româna. Iubesc româna foarte mult. Altă întrebare, ce faci acasă? Păi, nu știu, gătesc, îmi fac teme, nu știu, mă joc cu pisoiul meu, dacă nu știți Harun, chiar nu știu. Păi, nu știu, de obicei nu am timp să mă plictisesc, pentru că sunt atât de multe lucruri făcute în casă, care, nu știu, chiar desenez, am început în ultimul timp să desenez, să-mi fac un hobby din asta, adică, nu știu, chiar desenez și chiar îmi place. Ok. Nu mă plictisesc pentru că, da, adică nu am de ce să mă plictisesc, chiar nu mă plictisesc. Ok. Cine te-a ajutat la vlog? Nimeni. Ba da, mint. Deci, și mă scuzați dacă în videoclipul ăla în care degustam cheesecake-ul, nu știu, aveam o față așa, deci uite așa aveam fața. Pentru că efectiv îmi bătea tot soarele în față și nu puteam să, nu știu, aveam fața așa foarte încordată și, mă rog, Norris m-a filmat, fratele meu, geamănul meu. Da, m-a filmat el și mulțumesc foarte mult. Da. Altă întrebare. Ce vloguri mai urmează? După cum am spus, sunt o fire foarte aeriană și adică așa, nu plănuiesc, adică nu mă gândesc înainte cu, nu știu, o săptămână ce să fac în ziua aia, ce fac în ziua aia. Efectiv, am chef să fac acum un Q&A, mi-am pus camera, filmez și da, îmi vin ideile efectiv pe moment, deci nu știu ce vloguri o să mai urmeze, dar sunt sigură că o să urmeze vloguri super tare, deci fiți pe aproape. Altă întrebare, o întrebare bună de altfel. Canalul tău de YouTube se axează doar pe rețete de prăjituri? Nu. Vreau să fac content, nu știu, să am efectiv de toate. Nu vreau să fac doar de prăjituri. Acum fac mai mult prăjituri în perioada asta pentru că, nu știu, adică ce rost are să fac, nu știu, challenge-uri singură. Să treacă perioada asta și, nu știu, e un alt hype când mai faci cu cineva decât să faci singur. Așa că... Bruno! Roxy! Băi, cred că l-au văzut pe Harun în curte. Deci nu pot să filmez nimic de câini ăștia. Ok. Să continuăm. La ce am rămas? Așa. Deci, da, în concluzie, nu o să vedeți doar rețete de prăjituri și o să vedeți și multe altele. Ok. Stai la blog sau la casă? La altă întrebare. Ce telefon ai? Am iPhone XS. Numai că acum filmez cu el și mi-am luat iPhone-ul celălalt, iPhone 7 Plus, ăla care le aveam înainte. Și da, ca să pot să văd întrebările de la voi, că altfel nu puteam să le văd. Câți ani are fratele tău cel mare? Are 18 ani și a luat carnetul de conducere curând și sunt foarte, foarte, foarte mândră de el. Altă întrebare. Câți ani ai? Am 12 ani. Când e ziua ta de naștere? Ziua mea de naștere este pe 17 ianuarie, sunt Capricorn. O zodie foarte încăpățânată de altfel. Care este anotimpul tău preferat? Ok. Bruno! Bruno, taci! Mersi. Ok. Da. Nu te mai scot afară. Ai tăcut, vezi? Anotimpul meu preferat este vara, cred. Da, vara. Pentru că la mare, la festivaluri, petreceri. De ce ai preferat să vii la trupa noastră de dans? Ce te-a motivat?
De ce te iub? Păi, am venit... Eu făceam, când eram mică, dans sportiv de performanță și m-am lăsat pentru că am văzut că că îmi place mai mult, nu știu, dansul ăsta de stradă, street dance. Băi, frate, ce am? Am văzut că îmi place mai mult street dance-ul și da, am venit așa din întâmplare la Dance Planet. Dacă nu știa ce la Dance Planet, fac dans și mă bucur foarte tare că am aterizat în grupa lui Gabi și în grupa voastră, pentru că sunteți niște oameni atât de frumoși, atât de deschiși și mă bucur foarte tare că, nu știu, am pe lângă mine doar oameni frumoși. Da, și eu te iub foarte mult și de-abia aștept să ne vedem. Faci vreun suport? Da, tocmai despre asta vorbeam. Fac street dance. Ok. Cum e în carantină? Rău. Foarte rău în carantină, pentru că nu știu, copiii de ce s-ar bucura că tot facem teme acasă, nu de parcă și că nu facem teme. Și da, nu mai pot să-mi văd bunicii, ceea ce mă întristează foarte tare. Adică bunica. Nu mai pot să văd, nu știu, prietenii. Da, cam nașpa. Și nici pe voi, la dans nu mai pot să vă văd. Ce rasă este pisica ta? Harun. Este persan de Himalaya, deci n-am văzut în viața mea pisoi cu stratul de păr, uite atât. Deci când îl tunzi, el este micuț, dar se pare că e foarte mare și gras pentru că are, deci efectiv stratul de păr e atât. Parcă și că e un vulpoi. Când ne mai vedem? Din păcate, în perioada asta nu mai putem să ne vedem, dar spun că după ce o să treacă virusul ăsta, o să ne vedem. Care este filmul tău preferat? Filmul meu preferat este Viața lui Coco Chanel, deci vă rog și pe voi să-l vedeți că e un film foarte bun. Cine este cel mai bun prieten? Cel mai bun prieten este cel care tocmai a întrebat această întrebare. A pus această întrebare. Îți place să gătești? Foarte mult. Care a fost cel mai ciudat moment din viața ta? Păi, chiar nu știu care a fost cel mai ciudat moment din viața mea. Cel mai ciudat? Nu știu. Vrei să te faci youtuberiță? Da, vreau. Când te-ai apucat de YouTube? Cred că acum 3 zile. Da, acum 3 zile m-am apucat de YouTube. Ce mult a trecut, nu? Foarte mult. Ok, și cam astea au fost întrebările de la voi. Mulțumesc foarte mult că mi-ați dat niște întrebări foarte frumoase. Ca voi. Și da, sper că v-am răspuns la curiozitățile voastre. Vă pup și nu uitați să dați like, subscribe și să aprindeți clopoțelul ca să vă trimită notificări de fiecare dată când postez. Mamă, ce muscă mare!